cântare, pentru că am simțit nevoia să-i mulțumim lui Dumnezeu, pentru că suntem în adunarea Lui și suntem împreună în adunarea Lui. Aș vrea să știți toți că de multă vreme, la ora de rugăciune și în particular acasă, ne-am rugat și ne vom ruga în continuare pentru un astfel de moment. Când să vedem în adunare pe copiii adunării, pe tinerii adunării, să fim împreună și să facem parte din aceea despre care Domnul Iisus Hristos vorbeam noi astăzi. Voi sunteți aceia care ați rămas neconteniți cu mine în toate încercările mele. Fiecare dintre noi este o mărturie a faptului că Domnul Iisus Hristos a venit pe pământ să caute și să mântuiască tot ce este pierdut. Mai mult decât atât, vreau să vă spun dumneavoastră un lucru pe care îl știți. Eu nu fac altceva decât să vă aduc aminte. Trăim momente deosebit de însemnate. Și însemnătatea acestor momente constă în faptul că Domnul Iisus vine curând. Iată, eu vin curând. Iar biserica Lui, alcătuită din oameni mântuiți de El, alcătuită din oameni spălați și curățiți cu sângele Lui, este îndemnată acum să-și îndrepte privirile țintă spre Domnul Iisus Hristos. De ce? Pentru că în vremea aceasta din urmă lucrează o putere, o mare putere a întunericului și caută, dacă este cu putință, să înșele chiar și pe cei aleși. Așa spune cuvântul lui Dumnezeu. De aceea
iubiții mei frați, copii tineri, frații vârstă, să nu uităm, să rămânem la ce ne-a spus nouă Domnul Iisus Hristos și să rămânem în dragostea Lui. Nu cred, cu toate frământările, cu toate vorbele care s-au aruncat și se aruncă în continuare, nu cred că a fost măcar unul dintre noi în seara aceasta ca să aibă vreo repulsie în inima lui față de tot ceea ce se întâmplă. Cred că toți am privit și am înghițit cu drag tot ceea ce se întâmplă. Pentru că suntem împreună. Și aceasta este bucuria noastră. În aceasta constă puterea credincioșilor lui Dumnezeu. Tată, vreau ca ei să fie una. Iar atunci când a fost vorba să încredințeze apostolului lui lucrarea, a spus așa: Paște mielușei mei. Știi cum a spus? Nu știu. Cine știe cum a spus? Ce facem? Cine știe cum a spus Domnul Iisus lui Petru? Paște mielușei mei. Ia să vedem. Paște oițele mele și paște oile mele. Toată această categorie de mielușei, oițe și oi, alcătuind turma Domnului Iisus Hristos. Dar eu vă pun o întrebare. Domnul Iisus i-a spus lui Petru să-i pască separat sau împreună? Deci, toată această turmă, mielușei, oițe și oi, sunt împreună pentru bucuria lui Dumnezeu, pentru bucuria noastră și pentru mărturia pe care noi o dăm ca oameni mântuiți în fața întregului cer. Aș dori câteva cuvinte cu privire la nașterea Domnului Iisus, cuvinte pe care noi le-am citit și astăzi în adunare, poruncă de la Cezar August, să se înscrie toată lumea. Dragii mei, vreau să vă spun ceva. Porunca Cezarului era poruncă. Și peste porunca Cezarului nu trecea nimeni. Dar și Cezarul era un om. Era și el un om. Totuși, era un om cu autoritate și odată evreii, ca să-l constrângă pe Pilat să facă ceea ce doreau ei, au spus așa despre Domnul Iisus: dacă dai drumul omului acestuia, ei având toată intenția ca Domnul Iisus Hristos să fie pedepsit cu moartea, fii atent, pentru că l-a văzut pe Pilat că oscila și l-a numit pe Domnul Iisus Hristos de câteva ori să răstignesc pe împăratul vostru, să răstignesc pe acela care se numește Hristos. A spus el: dar ce să fac cu Iisus care se numește Hristos? Și când au văzut ei că Pilat oscila și că ar fi vrut să-l facă scăpat pe Domnul Iisus, ei au spus așa: dacă dai drumul omului acestuia, nu ești prieten cu Cezarul. Și a pus în pericol viața lui Pilat. Dacă nu era prieten cu Cezarul, un ordin de la Cezar, nu numai că Pilat era schimbat, dar avea să fie chiar omorât. El prin aceasta avea să calce porunca Cezarului. Și aici Cezarul spune: Cezar August a dat această poruncă să se înscrie toată lumea. Se făcea un recensământ. Venea în lume Dumnezeu binecuvântat în veci. Ce interesant este lucrul acesta. Anii noștri se numără de la Domnul Iisus Hristos. De la anul 1 și acum am ajuns în anul 2008. Mai avem puțin și trecem în 2009. Și uitați-vă dumneavoastră, peste tot, în toate actele civile, în toate actele noastre personale, în anii vieții noastre de naștere. În ce an te-ai născut? În anul 1948, în anul 1950. Pe acte, act făcut în 25-a, 12-a, 2008. Iată ani care cuprind în ei, chiar dacă noi nu vorbim, nașterea Domnului Iisus Hristos. A venit Mântuitorul la noi. Acum, sigur că la porunca aceasta a Cezarului, i-au zis ce se întâmplă aici. Toți se duceau, fără excepție,
toți se duceau să se înscrie fiecare în cetatea lui. Exista o ordine, dar ceea ce mi-a plăcut foarte mult este că fiecare avea posibilitatea să se înscrie la acest recensământ în cetatea lui. Îi mulțumim lui Dumnezeu că fiecare dintre noi avem posibilitatea astăzi să ne întoarcem la Dumnezeu în cetatea noastră. Dumnezeu a îngrijit așa fel încât Evanghelia aceasta să se vestească până la marginile pământului și noi să putem să stăm în fața Lui, aici, în Târgoviște, aproape de casele noastre, aproape de străzile noastre, de familiile noastre și să ascultăm și să auzim chemarea Domnului Iisus Hristos și să ne putem înscrie. Dacă Cezarul avea niște cărți unde fiecare să înscria, trece-mă și pe mine, Aldea Petre, cu soția mea și cu casa mea, trece-mă acolo. M-am înscris și eu. Și dacă plecam de acolo, mă întreba cineva, dumneata te-ai înscris? Da, m-am înscris. Are și Dumnezeu o carte. Și a dat poruncă ca orice om să se înscrie în cartea aceasta. Aceasta este cartea vieții Fiului lui Dumnezeu. Cartea vieții Domnului Iisus Hristos. Și Scriptura spune așa, că oricine nu va fi găsit înscris în cartea aceasta, va fi aruncat în iazul care arde cu foc și cu pucioasă. Întreb, dacă pleci în seara aceasta de aici, poți să spui cu bucurie, m-am înscris și eu. M-am înscris și eu astăzi în cartea vieții. Cum pot să mă înscriu în această carte a vieții? Domnul Iisus Hristos ne învață cum. Venind în lume, Domnul Iisus Hristos atâtea cântări frumoase și acea poezie cu Crăciun și Crăciunița și mai mulți Crăciuni și mai multe Crăciunițe pe aici, sigur că oamenii fac fel de sărbări, dar nu aceste sărbări ne mântuiesc pe noi. Domnul Iisus Hristos, când a venit în lume, a avut un scop bine determinat, să ne mântuiască pe noi. Și eu pun o întrebare. Suntem toți de aici mântuiți? Suntem toți de aici înscriși în cartea vieții? Cum să mă înscriu? Punea unul o întrebare. Speriat de evenimentele care s-au întâmplat, în preajma lui, a pus o întrebare, dar a pus-o acolo unde trebuia. A întrebat pe oamenii care puteau să-i dea un răspuns precis. Ce bine este ca cineva să-ți poată da un răspuns competent, un răspuns precis. Eram odată în străinătate și m-am rătăcit. Erau niște autostrăzi pe acolo, știam că vin spre țară, dar niște semne m-au băgat pe alte autostrăzi și mergeam cu mașina, dar nu veneam spre casă. Mă duceam din nou, încolo. Și cu soția zic, bă, zic, să știi că mergem invers. În loc să ajungem acasă, ajungem de unde am plecat. Am oprit și am făcut semn la o mașină, era un străin. L-am întrebat care este autostrada spre România. Și el, foarte zâmbitor, zice, ia-o acolo. Am sucit mașina și am luat-o acolo. Iar am oprit-o, zic, bă, nu mergem în direcție bună. Am mai oprit pe unul. Ăla, foarte zâmbitor, zice, ia-o încolo. Am luat-o încolo. Băi, zic, iar am oprit mașina după câțiva 20-30 de kilometri. Bă, zic, nu mergem în direcție bună. Am făcut iar semn, puțin întristat, a oprit unul mașina și l-am întrebat unde, spre România. Mi-a făcut un semn așa, s-a dus la mașină și a venit cu o hartă. Ăsta nu mai vorbea de la el. A venit cu o hartă, a întins-o pe mașină, ne-am uitat pe hartă, ne-am orientat în teren și mi-a spus, o luați așa. Ei, acum, ăsta m-a lămurit, m-a deslușit și când am luat-o pe unde mi-a arătat el, după hartă, am ajuns cu bine acasă. Ce bine este să ai un răspuns competent, să întrebi o persoană competentă. Și acest om, disperat de lucrurile care l-au înconjurat, dar l-au întrebat niște oameni competenți. Domnilor, ce trebuie să fac
ca să fiu mântuit. Căci, de fapt, rostul întâlnirii noastre, înaintea lui Dumnezeu, acesta este. Ce trebuie să fac ca să fiu mântuit? Și cuvântul pe care l-au rostit acești oameni ai lui Dumnezeu, credincioși, care cunoșteau bine calea, adevărul și viața, care duce la Tatăl, au spus așa: crede în Domnul Iisus și vei fi mântuit tu și toată casa ta. Iată o modalitate de a te înscrie în cartea vieții lui Dumnezeu, care stă la îndemâna oricărui om, în cetatea lui, unde se găsește el acolo. Dacă ești pe un pat de suferință, dacă ești într-o călătorie, dacă ești în cetatea ta, îți stă la îndemână. Și cuvântul acesta: crede în Domnul Iisus și vei fi mântuit tu și toată casa ta. Toți se duceau să se înscrie fiecare în cetatea lui. Ne-am înscris toți? Putem să spunem toți, fiecare dintre noi: da, eu sunt înscris în cartea vieții. Am crezut în Domnul Iisus. Am o zi în viața mea, spunea Dănuț, citind din după acea pagină, că în viața acelui om, Domnul Iisus nu s-a născut pe 25 decembrie. Și eu mi-am dat și eu răspuns, zic, nici în viața mea. Nici în viața mea. În viața mea s-a născut pe 6 ianuarie 1974. Atunci, când am auzit de el, m-am înscris și eu. Și atunci mi-aduc aminte cum am spus: da, și eu vreau să-l primesc. Dar în viața dumneavoastră, când s-a născut? Când v-ați înscris? Aveți o zi? Aveți un moment când v-ați înscris pentru Domnul Hristos? Și când să